ți-a dat gâtul în deget, mă. Mai lasă, mă, mă. Dar ce face? Imediat sare la muscat, nu? Gata. Larisa, decât un pic i-a prins mâna, pac, gata, ia să eu. Ai mai dă mâna lui Bebe. Nu, Nu, mama. Nu, Ce-i asta? nu. Fă-i mai lui Bebe. Pe mână ți-a rămas înnecat. Put? Put, mă? Tot ți-a zis. Da, mă, știu. Hai, fă-i mai lui Bebe. Hai, fă-i mai. Fă-i mai lui Bebe, mami. Așa, mami, măi. Așa, pupă, Darius. Nu mai pot, nu? Dar vezi să nu cazi peste el. Nu mai pot să faci, Asta e cântecul măgărușului. Dar n-ai scos din ele?